Șoiorăneveu. Bă, ai făcut ce ai făcut și ai câștigat. Felicitări. Ai reușit, mi-ai luat 2 șampanii din 3. Aia cu urmăritorii n-ai reușit. Să ai 1.000.000 de urmăritori, dar ai făcut ce ai făcut cu aia pe acolo prin cameră. Nu știu exact ce ați făcut, dar na, hai să zicem, acolo meriți o șampanie. Ai câștigat meciul, a doua șampanie. Asta e. Vorba e vorbă. Le-ai câștigat pe drept. În rest, ce să zic, felicitări organizatorilor, o gală foarte reușită. Felicitări tuturor luptătorilor. Au fost bărbați, au luptat super, chiar dedicați și a fost ce trebuie. Încă o dată, jos pălăria, o gală reușită. Os.